Un cuvânt care descrie experiența trăită. Atenție. Atenția. Atenție, de speranța. Cred că povestea pe care nu o să o uit este cea a lui Silver. Este un copil pe care l-am întâlnit aici în comunitate și care m-a surprins foarte tare pentru că este un copil foarte inteligent. Aș schimba ca toate casele să nu mai fie dărăpânate, uite cum este aceea de acolo, și aș vrea să fie mai multă bunătate în acest sat. Un animal este ca a doua persoană din viața ta, ca și cum prietenul tău, și trebuie să ai grijă de el ca și cum ai grijă de un copil, un frate. A fost un lucru foarte important. Cele 5 zile au fost pline de activități. Copiii sunt foarte încântați. Orice ar primi, ei sunt foarte fericiți. Și o bomboană, dacă o primesc, ei sunt fericiți. A văzut și pe cineva persoane străine în zona la noi aici, că aici nu prea să văd, nu vin nimeni? Un tort de ziua lor au avut sau să le cântați la mulți ani? Niciodată. Te-ai bucurat că noi am fost aici cu tine? Da. Ne-a adus jucării, mâncare, haine. Așa sunt copiii, că așa am fost și eu copil. Îmi dădea cineva ceva, eram și eu fericit. Și care n-ar fi?